Bună ziua, prieteni, și bine ați venit pe canalul nostru. Eu vreau să fac pizza, mâine vreau să o fac, dar fac aluatul care trebuie lăsat peste noapte la frigider. Eu am aici 450 de grame de făină, am cântărit extra. Aici am 300 de ml de apă în care pun 2 grame de drojdie. Fix 2 am pus, 2 grame de drojdie uscată. Așa. Amestecăm și punem peste făină. O să folosesc și 2 linguri de ulei de măsline. Punem sare, deci cam o linguriță de sare. Așa. Punem aici apa cu drojdia. Acum, poate o să ne mai trebuiască făină, că făina românească nu se potrivește cu făina italiană. Una, 2. Da, vedem. Ăsta vine lăsat o oră la temperatura camerei și după aia vine făcut modelat și pus într-o cutie cu ulei și lăsat peste noapte la frigider. Și mâine o să vă arăt ce fac cu el. Vedeți că îmi trebuie aici mai multă făină. Degeaba am cântărit și am vrut să fac exact rețeta, pentru că la noi făina e altfel. Deci puneți să facă un aluat care să putem lucra cu el. Deci până în jumătate de kilogram de făină. Și eu am făină bună, acum nu e din aia ce moaie, dar totuși. Sau puneți mai puțin apă. Încercați cu 250 de ml de apă. Ei iau făina aia, mapiopa, maniopa sau nu știu cum îi spune, nu știu cum îi spune, dar aia e bună de pizza. Aia e făina lor bună de pizza. Deci probabil că e din grâu mai dur. Mă gândesc. În fine. Acum eu fac aluatul. Pun făină cât să-mi iasă un aluat. Hai să-mi curăț mâinile, că altfel tot mi se lipește. Dar este tare curioasă, că eu am mai făcut la rece, dar nu cu așa puțină drojdie. Este tare curioasă. Și eu. Și de obicei la noi sâmbătă e zi de pizza. Am zis, nas că încerc azi. Vineri și încerc. Costel, că Costel mă mănâncă oricum. Eu vreau să fac o pizza bună. Aia îmi place mie, cu bule, care are bulele ca la ciabatta. Acum bine, nu comparăm noi nici cuptoarele.
Deci nu putem să cumpărăm cuptoarele cu alor. Deci e clar că nu le... Vedeți? El așa trebuie să întindă. Mai pun puțină făină și gata, nu mai pun. O adunăm așa într-o bilă ca să-mi spăl asta, adică să mi-l curăț. Laingul. Așa, pun puțin ulei de măsline pe fund și lăsăm la dospit cam o oră jumate, deci așa îl lăsăm la dospit. Și după aia revin și vă arăt. Haideți, dragile mele, să vă arăt aluatul. Eu l-am lăsat o oră jumate, că n-am avut timp de el și l-am lăsat o oră jumate. Deci uitați cât o crescut. Așa. Uitați ce fain e. Acum eu pun mai ulei de măsline. Așa pe margine. Așa. Ungem și pe el deasupra. Și pun capacul și eu îl bag într-un sac de nylon. Uitați. Deci îl las așa, îi pun capacul și eu îl bag o pungă de nylon mare sau în sac de gunoi din asta ce pun eu. Gunoiul. Și punem la frigider până mâine. El oricum să dospească și la frigider. Mă trebuie închis bine, că capacul ăsta nu închide bine. Dacă aveți cutie care aveți capac bun, atunci puneți-l într-o cutie, nu trebuie. Și revin mâine să vă arăt. Haideți, dragile mele, să vă arăt. Eu l-am scos din... Uite că mi s-a lipit. Am pus eu făină puțin pe el. L-am scos din frigider azi dimineață și l-am împărțit în două și l-am lăsat aici am pus pe fundul ăsta de lemn. Numai probabil că nu trebuia să pun punga, dar pe acum imediat îl scot și îl fac. Uitați, vedeți, am pus eu făină deasupra pe el, dar ca să nu se lipească, dar așa. Deci aluatul e super. Acum începem vedeți? Dinspre mijloc să împingem, facem bordura asta prima dată, care se va umfla asta. Vedeți, el numai bășicii. Costel tot s-a mirat că cum din 2 grame de drojdie, din așa puțină drojdie, să iasă așa cu beșici. Uite că a ieșit. Eu am pus aici puțin de desubt, puțin gris, ca să mai absoarbă din umiditatea. Așa. Vedem. De-aia m-am zis că mai încercăm și așa. Ca să și rețeta asta.
Acum vedem cum iasă. Bine, v-am zis, noi nu avem cuptoarele de la pizzării și așa. Deci nu avem cuptoarele lor. Dar cât de cât, acum principalul e să fie bună la gust. Atâta, nu mai întindem. E suficientă, deci o pizza normală cam așa arată. Așa, eu pun puțin ketchup. Așa, aici deasupra, astea să-mi iau o lingură, să-l întind, sau o pensulă, puteți, ce doriți. Așa. Eu fac foarte simplu, deci vreau să pun, îmi trebuie oregano. Să vedem unde l-am. Ieri am fost cu el în mână, oregano. Dar când îl caut, da, asta e oregano. Și vreau să pun și puțin, am eu ceva condiment de pizza. Să vedem. Am condiment așa, nu știu, de la Lidl, de unde l-am cumpărat așa de pizza. Și pun peste. Vine ceva? Vine. Nu vine mult, dar hai să pun așa, că vine mai mult. Așa. Precis are și oregano, dar eu pun puțin. Așa. Eu am aici șunculiță din asta. Nu pun salamuri, nimica nu pun. Șunca asta că trebuie să o consum. Și am și zis la Costel că nu mai pun niciun salam, nici nimic. Suficient. O să pun ciuperci și suficient. Așa. O să pun ciupercile, care mie îmi plac foarte mult. Ce mare e asta! Eu dacă s-ar putea numai ciuperci și mozzarella să-mi fac. Restul nu. Pot să nu mănânc salamuri. Acum pun... Cred că asta o pun la urmă. Mai bine pun cașcaval din ăsta ras. Asta e cașcaval pentru pizza. Așa. Acum pun mozzarella și o să pun și roșii, am din alea sherry. Și o să pun. Eu zic că e destul, suficient e atâta. Nici nu trebuie mai multe. Și măsline, puteam să pun că am și măsline, dar nu vreau. Vreau să o fac simplă. Ce mai pun eu aici? Puțin chili, ca să fie mai condimentată. Oricum va fi umedă de la mozzarella, că mozzarella asta lasă așa. Acum eu
iau cu paleta asta și o pun aici până mi se încălzește. Dați cuptorul la 220 să se încălzească bine. E? Și o iau și o pun aici, numai gata să o bag în cuptor. Haideți să punem și altă hârtie. Să pun puțin gris. Grisul absorbe mai bine umiditatea din aluat. Vedeți? Ați văzut că și ăștia italienii lucrează cu gris. Facem bordura prima dată. Vezi numai din mijloc o întindem. Asta nu e așa de mare, asta e mai micuță, dar suficient. Aici nu prea e bordura, dar mai crește ea. Nu pun mult bulion pentru că o să lase umiditatea astea roșiile, mozzarella și suficiente. Sper să încercați și rețeta asta. Am zis numai că e timpul de așteptare. Deci trebuie să vă programați dinainte când vreți să o faceți, ca să o faceți cu o zi înainte aluatul. Că trebuie, restul nu e greu, atâta că trebuie să așteptăm. Dar restul, ce-i? Frământat, lăsat o oră jumate la dospit la temperatura camerei și după aia împachetat și pus într-o cutie sau cum am pus eu cutie, lighean și am închis-o să nu capete aer bine și pus la frigider 12 ore. Asta e. Opa, asta e cam listă. Asta e tot. Avem și asta. Avem umiditate destulă la el. Așa, trebuie să pun condimentul ăsta de pizza. Mai mult am condimentul ăla, dar tot uit de ele. Ăsta, oregano, știu că trebuie să pun, dar de restul de condimente uit. Așa. Hai să tăiem roșioarele. Hai că asta e prea groasă. Și eu n-am aici în mijloc la a doua. Nu mai desfac alta. Că... Așa. Că nu o consumăm și atunci pun puțin chili și gata. Și astea sunt pizzele noastre și eu le coc
pe ultima treaptă de la cuptor și gata. O să revin cu rezultatul final. Și uitați, dragile mele, uitați, așa arată. Îi coaptă jos. Eu asta aveam problema. Tot timpul că nu mi-o coșea jos. Îi coaptă jos. Acum o pun aici și o punem pe asta lantă. Deci v-am spus că pun pe grătarul de jos. Să se răcească puțin și o să vă tai, o să vă arăt. Uitați, așa arată și de jos. Deci arată super. Aici o curs mozzarella, știam eu că așa se va întâmpla. A fost multă. Da, am început-o și am zis că nu mai vreau să o las. Acum lasă să răcească puțin și o să vă tai să vă arăt. Și uitați, dragile mele, uitați cum arată pizza noastră. Deci uitați la mijloc cât e de subțire aluatul. Vedeți? Și cu gaură. De super, super, super fain arată. Uitați ce alveole are. Vedeți? Acum am tăiat-o, încă arde, e fierbinte. Dar soțul așteaptă, numai eu trebuie să-mi scot și aia lantă din cuptor. Că este coaptă. Fac eu o poză de jos și vă arăt. Și uitați, și cea de-a doua pizza e gata. De-aia am vrut să vă arăt cum s-o copt și asta. Super, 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 super. Wow. Super faină e. Ok, vă mulțumesc. Și uitați că de jos se vede mai bine. Deci haideți să vedeți cât e aluatul de subțire. Vedeți? La mijloc. Deci asta e preferata lui soț. Deci rețeta e super. Puteți să o încercați. Rețeta e super.